Sătul să aștepte ca Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Serviciul de Salubrizare Vâlcea să scoată la licitație serviciul de operare a stațiilor de sortare Râuren și Brezoi, primarul Mircea Gutău a decis ca municipalitatea să înființeze propria societate de salubrizare. În acest sens, săptămâna viitoare, edilul șef al Râmnicului se va întâlni cu specialiști în domeniu pentru a pune bazele acestei firme de salubrizare. Voi avea o întâlnire cu câțiva specialiști pentru a discuta problema pe care v-am spus că o am în dezbatere, și anume înființarea unei societăți de salubrizare. Apelez la câțiva oameni a căror pregătire îmi dă mie încredere și vom intra ca să înființăm o societate de salubrizare. Să punem bazele acestei societăți. Deja am discutat, se poate, în principiu se poate, să vedem ce documente trebuie să facem, pentru că așa ceva, așa se merg în continuare în stilul ăsta, eu nu merg. Pentru că mă pot trezi în toamnă cu un blocaj total, iar cum deja foarte multe localități din teritoriu sunt într-un blocaj total și chiar există riscul real să fie inundat de mizerie. Multe localități să fie sufocate de mizerie. Așa ceva nu stau să ajung acolo și vom pune bazele acestei societăți. De întâlnirea de marți pentru a vedea cum puteți înființa o societate de salubrizare, dar înainte a spus că veți avea un dialog cu Consiliul Județean, înseamnă că ați avut acest dialog și că nu este nicio șansă ca să funcționeze în curând sistemul integrat. Nu, eu ar trebui să am dialog și ei să aibă dialog cu mine, nu eu cu ei. A de salubrizare. Da. A de salubrizare. Văd că nu încearcă niciun dialog. N-au făcut nimic, nu fac nimic, iar nu pot să stau să aștept. Eu le-am spus, le-am transmis mesajul că vreau să fac societate. Eu vreau ca orașul, ca municipiul de Bucuruța să fie curată permanent. Și nu vreau să intru în colaps. Eu am, trebuie să recunosc acum, am și avantajul că am stație de foc. Dar putem apela și avem o colaborare foarte bună la Consiliul Județean cu stația de selectare. Trebuie să mai fac doar o stație pentru selectarea grosierilor acelea. Până la urmă, fac și asta înseamnă că ieșiți și din adică salubrizare. Vom vedea. Deci noi am avut, de-aia luni chem un specialist, voi numi un specialist care se ocupe de treaba asta, un om care a lucrat în domeniu și care lucrează în domeniu, să facă această treabă, să-mi facă șergele de la cap la coadă, să autorizeze și nu mai am bun. Dacă nu expiră contractul cu un om? Tocmai un pic și se fac 2 ani de la prelungire. Legea spune că în 2 ani de zile de la expirarea contractului, ești obligat să închei, a de salubrizare este obligată să scoată la licitație sistemul de salubrizare. Pe zona noastră, pe cele 10 municipiu, zona 3, municipiu, casa mai interesată. Până la urmă, eu sunt deschis și la partea asta. Să iau, să fac firma mea și să lucrez în zona asta, că nu o să-i las pe ceilalți. Spiritul și solidaritate de la. Dar nici să stau să mă trezesc, e una să stau comuna, nu știu care, fără gunoi ridicat, și alta să stau municipiu fără gunoi ridicat. Unde e concentrația fantastică. Ce ar însemna ca la un bloc să ne iei gunoiul 2 luni? Te duci treaba, e razna. Și atunci, și 2 zile, vă văd. Și atunci, deci eu cred că e o gândire logică. N-am nimic de fapt, nici ulea, nici altă. Voi vă chema la discuții. Am, merg pe ideea asta, până la urmă, și zona asta a 3. Sunt deschis, să aducă tot gunoiul aici, să facă. Dar eu fac societate, nu mai merge. Stau. Văd că iau gunoiul fără să fie dotați, să culeagă. Eu m-am legat cu selectiv, cu stația de... Pardon, cum ne-am mai spune. Umerare. Da, colectare selectivă. Și ei vin și-mi iau hârtia și eu amestec în... Nu.